Bărbați adevărați, nu se jelui niciodată, țitet în tine și mergi înainte. Și când ai dormit ultima dată liniștit? Nu știu, dar ce are una cu alta? Pentru că pare obosit de parcă duci un război singur. Mai bine singur decât slab. De unde e ideea că vulnerabilitatea este o slăbiciune? Dacă arăți emoții, oamenii cac în chișoare. Interesant. Și câți oameni apropiați ai cu care poți vorbi sincer? N-am nevoie de asta. Sau nu-ți permiți asta? Uite, femeile zic că vor bărbați sensibili. Dar până la urmă, oricum îi eleg pe și e duri. Nu cred că oamenii caută duritate, ci mai degrabă siguranță, iar asta e diferit. Adică, Un bărbat calm nu trebuie să domine pe nimeni ca să se simtă puternic. sună frumos în teorie. Nu e teorie. Într-o zi am explodat pentru un lucru minor. Și atunci am înțeles că emoțiile nu dispar dacă le ignori. Se adună. Toți bărbații se enervează. Da, dar unii învață ce se află sub furie. Rușine, frică, presiune. Și acum trebuie să stăm și să plângem? Nu, dar poate ar trebui să ne învățăm să spunem mi-e greu, fără să simțim că ne pierdem valoarea. Știi ce e ciudat? Mulți bărbați cred că trebuie să fie de fier, dar fierul ruginește atunci când stai închis și ud prea mult timp. E că tata era, așa cum zici tu, mereu puternic, rece și eu am jurat că n-aș șuca dânsul. Și Cred că am devenit ca el. asta nu înseamnă că trebuie să rămâi așa. Poate.